Merem la Debrecen la circuit. Cum ziceam, merem în Ungaria la Dakar Ring. Avem șapcă, avem tricou, alt fel de tricou. Ce vorbești, frate? Pentru că fratele Tirpe se dă astăzi cu gașca pe circuit. Avem acolo vreo 4 mașini. Pornim de acasă, trebuie să trecem pe la un profi să ne luăm ceva runțel, ceva de mâncat și după aia benzină, motorină de fapt, sau nici fără să bagi benzină și pornim spre Dakar Ring. Trebuie să luăm și pe fratele Buzle și pornim mai departe, fraților. După cum puteți observa, s-o schimba camera, schema aici, de fapt filmez cu telefonul, e ok. Ce imagine o să fie flipped? Cum e flipped? No, mă. Hai, mă. Oh. Băi, a stricat intrarea, mă. Care-i treaba, mă? E un cap acolo dreaptă. Da. Fraților. Marchează după cearcea. Ciao, unde sunt oamenii? Oamenii sunt acolo, mașinile sunt aici. Și, no, hai că mergem la oameni atunci. Unde, acolo în față? Da, hai că mergem. Acolo mergem la stand-uri, vă rog. Ciao! La Prace am venit bine, am venit rău, am nimerit. Ce faci, frate? Ce, mă? Ce faceți? Ce faci, Danu? Rămână. V-ați dat? Nu v-ați dat? Ciao! Pericol. Race car. Turbo. A mereu să se dea? No, păi... E farul, frate. Dar ai pus număr, te doare în pulă.
Domnul șoferul, ce părere aveți? Foarte tare. Vând interior de 30 în stare impecabilă. Uși, aripi. Tot. Ce părere aveți de această experiență? Ierarhia, o zona orădeană a motorsport. Când vreți să vă dau autografe de la Verstappen, să veniți. Ce bine este? Aștept câte 2 beri de la fiecare. Ce bine este ursul ăla la garaj, așa? Secundele alea le plângi tu omul în curând. Le plângi Mai acum. dau încă 3 să fiți Vezi cum are fericit. ăsta. Acum să mergi. Cer scuze. Încă 3 îți mai dau și să fii fericit. Am cer scuze că patronul i-a omorât pe toți. Asta zic am. Poză. Nu-l băgăm pe rege, ăla e cu profesioniștii. Tu te-ai bătut cu tatăl, 2 litri, s-o dat, nim. Ce să comentez? Și nu s-o mai dat de câți ani? Degeaba. Du-te la el, fă-ți o poză cu el. Gata mătura asta, serie de Sau îmi cumpăr compact după tura asta, una din 2. Sau îmi cumpăr compact după tura asta. Auză tu de ăștia că tine scumpe ți-or fi vorbile astea. Și-au lăsat telefoanele aici, nu interesează. No, e foarte concentrat acolo. Cum vă simteți? Extravaganți.
Bine, fraților, oamenii așa, Dă-mă cu clima, mă, pe noi, mă. am dat, mă, frate, pe Blana. Vai, da. Vai, da. Oamenii se dau încă pe aici, noi trebuie să plecăm, că e ora 4 pe României. Ia. Avem de ajuns la o nuntă astăzi. V-au plăcut? Da. Ce să ziceți voi? Ne filmezi, mă. Da, păi Bine, merem mare. că au gătat Covaci, tura în forță. Pornim spre casă, Oradea, București, România, sud-est, undeva în Balcani. Dacă nu e evident, am ajuns înapoi în oraș. A fost fain, suntem un pic obosiți că ne-au lovit soarele în cap destul de rău. Da. Ce părere ai? Per total fain, no, experiența faină. Au fost acolo niște probleme cu băieții, cu încadrările la grupe și așa mai departe și la clase, că n-am swap-uri de motor și una și alta, dar ei nu s-au dus să câștige neapărat să facă ce performanță, s-au dus să se distreze cumva mai mult între ei. Pe viitor sper că poate o să particip și eu, să zic așa, cu Miata sau cu altceva, vedem. Că nu, e destul de fan. N-am reușit să filmez din interior, că na, la Open era la final, noi n-am mai stat atâta și acolo numai eu cam lăsat să-și ia pasageri, să zic așa. Dar, ce să zic, din interior nu prea vezi, oricum pe camera nu face dreptate realității, vorba aia. Deci, na, nu pot să zic că poate ați pierdut foarte multe, că nu avem și POV-ul ăla. Dar per total fain, na, experiență ca lumea, drumul cam o oră și un pic în fiecare direcție, deci vreo 2 ore dus întors, decent, circuitul destul de mare, de-aia zic că, na, e fain. Nu știu dacă poți să mergi și în afara competițiilor când nu e organizat, gen că am fost vreo 14 mașini sau ceva de gen, oameni de la Brașov, de la Satul Mare, mă rog, și din alte județe, junior și alte categorii și așa mai departe. E bine că știm de circuitul ăsta și cumva la îndemână, să zic așa, merită drumul până acolo. Acum am pierdut total, băieții sper că s-au distrat, noi ne-am simțit bine, am murit un pic de cald. Și cam asta o să fie outro-ul, cred că am mai făcut un outro, nu știu dacă îl bag, vedem când am plecat de acolo. Asta e un fel de update de final, pentru că na, știu că pe clipul ăsta n-am vorbit prea mult, mai mult am filmat cu drone o grămadă. Mă învăț cu ea din ce în ce mai mult și cam atâta, până data viitoare, care nu știu când va fi, nu promitem nimic, dar cel mai probabil mai urmează. Pace!